În nordul țării, un copil de 11 ani a fost violat de preotul care slujea în localitate. S-a întâmplat duminică, zi de slujbă pentru creștini, doar că părintele, în vârstă de 38 de ani, a uitat de cele sfinte și a abuzat sexual copilul chiar la el în casă. Tatăl victimei a fost cel care a anunțat despre acțiunile cu caracter sexual ale preotului din localitate. Purtătorul de sutană acuzat de pedofilie a fost reținut pentru 72 de ore. Cum a reacționat Mitropolia Moldovei la acest abuz, vedeți în reportaj. Totul s-a întâmplat duminică după amiază. Băiatul se îndrepta spre casă când mașina preotului din localitate s-a oprit lângă el, motivând că ar fi într-un drum părintele ar fi propus copilului să-l ducă până acasă. Însă s-a abătut din drum și l-ar fi dus pe băiat la el acasă, în satul vecin. Acolo individul ar fi comis fapta pentru care este acum izolat. După ce ar fi fost violat, băiatul a fugit la rudele din localitate, unde a povestit amănunțit ce i s-a întâmplat. Cum ați aflat? El a venit la noi într-o fugă și mi-a spus ce s-a întâmplat. Și gata. Dar ce v-a spus? Mi-a spus ce s-a întâmplat și s-a văzut. Și dumneavoastră cum ați reacționat? Noi am reacționat că am chemat tata și... Sătenii spun că sunt șocați de cele întâmplate, iar unii susțin că preotul nu este la prima abatere. Nu suntem toți șocați de chestiile astea. Tot cu speranța că totuși poate nu-i drept. Și ca tare, într-adevăr, pentru tot satul ăsta e ceva ieșit din comun. Nu se leagă, pur și simplu, chestiile astea. Da, asta e ceva grav, pentru că, într-adevăr, să zicem, homosexualismul ăsta, mă rog, le-a dat libertate, spunem. Pedofilia, scuzați-mă, vă rog, mădeam asta este piste. După câte am înțeles, tot s-a adeverit, într-adevăr, a fost tentativă. Auzind asta, m-am revoltat tare. Zic, eu să fiu în locul persoanelor și ele pasă. Nu-i corect ca să omori omul pentru... Dar eu, zic, îl mântui de zile. Într-atâta eu... M-a impresionat faptul ăsta. Și mai ales că e față bisericească și a trebuit să știi că așa ceva nu se face. Părintele s-a apucat de făcut năzdrăvănii. Dar noi n-am văzut și nu știm, dar după cum spusele altora, cine că mai avut și mai înainte încercări, cine că de la alții tot. Da, au fost respins de la aceea. Pe urmă el i-a mai chemat pe la biserică, i-a mai... cadelnița eu mai bogăslăvit și gata, s-o terminat. Dar muie de asta nu se iartă, eu nu-l iert niciodată. Am auzit și eu și am rămas cu, cum se spune, șocată de așa. Și îmi pare rău că ea că trebuie să audă o țară întreagă așa ceva și lumea și așa nu vine la biserică. N-are o atragere să duc la biserică și când mai aud așa ceva și cum să mai duc copilul cea la biserică, n-a zis că e preot face așa ceva. Dacă au făcut așa chestii, trebuie să răspundă. Dar când ați aflat și cum? Eu am aflat ieri după amiază. Am vedere adică luni după amiază. Să spun drept, mi-a sunat de la Strășeni, care lucrează la Strășeni, băieți tot de-a noștri, de acolo mi-a sunat. Eu nu cred. Asta pot să pe dânsul, cum spun, cred подставить. Că el tare răzbătător și el face biserică. Și la alții zic că zaviduit. Potrivit procurorului șef al procuraturii Glodeni, Sergiu Mititelu, unul dintre părinții victimei a fost cel care a anunțat despre acțiunile cu caracter sexual întreprinse de către preotul din localitate. A fost inițiată o cauză penală în temeiul articolul 172 alineatul 3 litera Cod Penal al Republicii Moldova. Au fost efectuate un șir de acțiuni de urmărire penală în vederea verificării circunstanțelor cazului. Persoana suspectă la moment este reținută în termen de 72 de ore. În continuare se întreprind acțiuni în vederea stabilirii tuturor circunstanțelor cazului dat.
Reporterul Jurnal TV a încercat să vorbească și cu primarul localității, dar acesta nu se afla la muncă. Ulterior a fost telefonat pentru o reacție, dar a declarat că nu comentează situația până se va pronunța instanța. Am cerut o reacție și de la Mitropolia Moldovei, însă ni s-a spus că mai marii bisericii încă nu știu despre acest caz și că ei nu muncesc în fiecare zi. Deci noi nu lucrăm în fiecare zi. Judecata așa, la nevoie, la necesitate. Se convoacă atunci când ne dă materiale direcție, adică mitropolitul dă rezoluție. Deci Păi, atunci când o față bisericească comite un astfel de gest, mitropolia ce spune? Nu, el trebuie să vii materialul, să vii la mitropolie, dar eu... Dumneavoastră, cum spunem, acționați rapid, sunteți jurnaliști și ați aflat, dar eu de pe el nici n-am aflat, cred că de seară la știre să văd. Dacă va fi găsit vinovat, individul în sutană riscă până la 20 de ani de pușcărie.